Am întâlnit atât în practica pe care o am ca psiholog, cât și în relațiile obișnuite de zi cu zi, faptul că există foarte multe repere diferite cu privire la iubire. Vă propun să vedem și o perspectivă diferită și destul de practică asupra iubirii, care este inspirată din viziunea unui psiholog german, Erich Fromm, autorul a mai multor cărți de psihologie, între care și Arta de a iubi, pe care vă și recomand de altfel să o citiți. El afirmă câteva lucruri foarte interesante pe care le-am regăsit ca fiind valoroase și în alte sisteme de gândire chiar. Un prim aspect pe care aș vrea să-l analizăm este legat de felul în care privim iubirea, mai ales în societatea actuală, în condițiile actuale. Trăim într-o societate în care accentul este pus destul de mult pe marketing, pe valoarea obiectelor, pe calitățile obiectelor și, într-un mod curios, unele dintre aceste aspecte s-au transferat și asupra felului în care vorbim sau gândim despre iubire. Respectiv ne gândim că este ceva peste care dăm sau care ni se întâmplă. Adică ajungem să iubim, mai ales când vorbim de iubirea romantică, ne gândim că este ceva care apare, dacă nu apare ghinion, dacă apare este norocul nostru, suntem norocoși și, la fel ca în faimoasele filme americane, probabil că o perioadă o să fim fericiți împreună, sperăm cât mai lungă. Ceea ce apare în acest tip de viziune destul de comună este accentul pus pe iubire ca pe un obiect sau ca pe un rezultat al unei întâlniri fericite, al unui noroc. Ori ceea ce probabil au constatat toți cei care au ajuns să cultive relații fericite pe termen lung este faptul că iubirea nu este așa un dat sau un noroc, evident că e un mare noroc să o avem în viața noastră, însă iubirea este un aspect care se construiește și care se învață. Chiar mai mult este o abilitate interioară pe care noi putem să o dezvoltăm și la care putem să lucrăm. Este o perspectivă total diferită. Adică vă puteți întreba cum, adică nu e important ce fac ceilalți, ce se întâmplă în jur, dacă găsesc sau nu persoana potrivită. Sunt importante și aceste lucruri, însă este absolut esențial ca noi să putem să găsim această capacitate, această abilitate, să o trezim, să o recunoaștem, să o dezvoltăm în primul rând în ființa noastră. Prin urmare, întrebări precum ce este iubirea, cum se experimentează, cum aș putea să ajung să o trăiesc, cum să întâlnesc persoana potrivită, cum să exprim iubirea față de părinți, față de cei apropiați, față de prieteni și așa mai departe, nu țin deloc de domeniul filozofiei și ar putea să fie și ar fi necesar să facă parte din viața noastră de zi cu zi pentru a putea să creștem și în direcția aceasta. Spuneam că iubirea este o abilitate și nu un obiect și o să trec acum să vă prezint 5 aspecte legate de iubire, care sunt inspirate din lucrările lui Erich Fromm. Primul dintre aspectele pe care aș dori să vi le prezint legat de iubire este acela că iubirea se bazează mult mai mult pe a oferi decât pe a primi. Este vorba de a ne exercita capacitatea de a oferi și mai puțin pe aceea de a primi. Evident că ambele sunt importante. Ce oferi? Nu mă refer aici la a oferi aspecte materiale, ele pot să fie o exprimare a iubirii, însă de multe ori se confundă practic această oferire de bunuri sau de lucruri sau de ajutor material cu ceea ce înseamnă sentimentul iubirii. Ne referim aici la atenție, la prezență, la bucurie, la cunoaștere, la umor, la ceea ce noi putem oferi ca ființe care ne face să ne simțim vii, aspecte pe care le putem transfera persoanei sau persoanelor pe care noi le iubim, astfel încât să le însuflețim cumva în același mod. Descoperim în felul acesta faptul că acest gest interior de a oferi este o bucurie în sine și, evident, nu se referă la a oferi pentru a primi ceva în schimb. Acesta ar fi doar un simplu troc, ci se referă la a oferi pentru că resimți deja împlinirea, bucuria în actul de a oferi. În iubire, a oferi înseamnă să primești pentru că, trăind acest sentiment de iubire, simți că ea te împlinește prin ea însăși. Pentru unele persoane această idee poate să fie foarte familiară, pentru alții poate să fie foarte îndepărtată și, mai ales în cazul persoanelor care sunt foarte centrate pe sine, acest gest pare oarecum ciudat. Cum adică să oferi fără să primești ceva în schimb? Totodată, atunci când oferi,
practic trezești ceva și în celălalt. Atunci când vă aflați oarecum pe aceeași lungime de undă, vei constata că la rândul său celălalt primește ceea ce tu îi oferi, se deschide, îți oferă la rândul său, fără să existe însă acest sentiment de schimb, de obligativitate, de îți dau pentru că îmi dai. A oferi în acest fel presupune însă maturizarea din punct de vedere emoțional și al personalității. Nu este întotdeauna facil. De aici și ideea de a învăța, de a progresa în această atitudine, în această acțiune care este iubirea. Acest mod de a oferi presupune de fapt să reușim să ne depășim dependența de ceilalți, chiar propriul narcisism, propriul egoism, centrarea pe propria persoană și de asemenea chiar destul de prezenta dorință de a ne folosi de ceilalți sau de a profita de ceilalți, care apare la destul de multe persoane. În momentul în care ne eliberăm treptat, lucrând cu noi de aceste limite ale noastre, vom constata că reușim din ce în ce mai mult să aprofundăm acest sentiment al iubirii și realitatea acestei puteri transformatoare care este iubirea. Dacă persistă aceste trăsături, respectiv centrarea pe sine, narcisismul, dependența, dorința de a domina, de a profita de ceilalți, există întotdeauna și frica. Există frica de a nu pierde ceea ce avem, de a nu pierde ceea ce suntem, iar atunci când există o astfel de frică, există și frica de a iubi. Automat putem înțelege de ce există destul de multă nefericire în relații atunci când unul dintre cei doi se așteaptă să primească de la celălalt sau amândoi se așteaptă să primească, iar robinetul acesta cu oferirea este parțial închis sau aproape complet închis sau se reduce la a oferi anumite servicii sau bunuri și nu aceste aspecte și interioare. Așa cum putem constata, iubirea este departe de a fi ceva pasiv și inert, așa o pură visare romantică. Ea are chiar un puternic caracter activ. Se traduce întotdeauna în acțiuni concrete și vizibile. Dincolo de cuvinte și de poezii și de flori, care sunt foarte importante și frumoase, sunt o expresie a iubirii, există însă câteva elemente interdependente care sunt comune tuturor formelor de iubire. Fie că vorbim de iubirea maternă sau iubirea între frați sau iubirea între prieteni sau iubirea romantică, chiar iubirea care apare în majoritatea relațiilor de cuplu. O să vă prezint în continuare câteva dintre aceste elemente comune diferitelor forme de iubire, care ne pot ajuta, pe de o parte, să înțelegem mai bine relația noastră cu iubirea, felul în care o simțim sau nu o simțim încă, precum și modul în care am putea să lucrăm cu noi pentru a dezvolta această trăire, pentru a ne deschide către a simți această iubire. În această direcție, haideți să vorbim despre un al doilea aspect al iubirii, care este grija. Grija presupune o preocupare activă tocmai pentru a îngriji și a dezvolta ceea ce iubim. Altfel spus, este destul de incredibil să spui că iubești florile dacă uiți să le uzi la timp. În lipsa grijii, atunci când există multă nepăsare, așa cum este foarte frecvent în multe relații moderne, nu putem vorbi despre o iubire matură, ci mai degrabă de o iubire șchioapă, imatură sau chiar de lipsa ei. Să ne gândim, de exemplu, la iubirea maternă, întotdeauna este foarte plină de grijă pentru copilul care trebuie hrănit, trebuie schimbat, spălat, îngrijit în foarte multe moduri. La fel, într-o relație este acest aspect de efort, chiar de muncă uneori, care este foarte adesea trecut cu vederea. Așteptăm uneori ca lucrurile să se întâmple în iubire, însă nu întotdeauna suntem dispuși să muncim pentru ea, să depunem efort pentru asta. Ori maturizarea unei relații, trecerea prin diferite etape, aprofundarea unei relații de iubire presupune întotdeauna efort și chiar muncă, am putea spune. Aș sublinia aici că iubirea la modul ideal nu este niciodată leneșă sau nepăsătoare. Al treilea aspect important implicat în iubire este responsabilitatea. Nu putem vorbi de grijă, de altfel, fără responsabilitate. Pentru că a avea grijă de ceea ce iubim sau de persoana pe care o iubim presupune să fim responsabili față de felul în care noi trăim, în felul în care cultivăm acea relație și responsabilitatea înseamnă întotdeauna un act voluntar.
chiar o alegere pe care o facem pentru a acționa pentru binele celuilalt, o capacitate de a răspunde matur și nu o impunere exterioară. Nu este acel trebuie să fac acum asta, chiar dacă mi-e foarte greu, ci este aleg să fac asta, pentru că pot, pentru că e important pentru mine, pentru că e important pentru relația mea cu cealaltă persoană. Aceasta este o asumare a responsabilității. Responsabilitatea față de persoana pe care o iubim nu este însă controlul sau dominarea acesteia. Nu este acel știu eu mereu ce e mai bine pentru tine. Iar pentru a evita să transformăm responsabilitatea într-un control sau dominare asupra altora pe care spunem că iubim, mai este nevoie de o calitate. Și aceasta este cea de-a patra despre care vom vorbi, respectiv respectul. Respectul înseamnă aprecierea celeilalte persoane pentru ceea ce este. Pur și simplu pentru ceea ce este ca om, cu bunele și cu relele pe care le are. Înseamnă totodată absența exploatării. Înseamnă să fim conștienți de valoarea profundă a celuilalt, ca ființă, ca om. Și să nu încercăm continuu să-l modelăm pe celălalt așa cum credem noi că este cel mai bine, așa după chipul și asemănarea noastră, ci să-i permitem să fie ceea ce este și să creștem alături de el, să creștem împreună cu celălalt. Cele mai multe căsnicii mor în momentul în care respectul între cei doi soți moare. Dacă dragostea inițială pălește frecvent după câteva luni sau după câțiva ani, iubirea este o etapă ulterioară, este o etapă, am putea spune, superioară. Este aprofundarea dragostei inițiale și ea se poate aprofunda, poate crește, iar respectul este o componentă în lipsa căreia această iubire nu poate să existe, nu poate să crească sau nu este autentic. Capacitatea de a respecta pe celălalt nu poate fi trăită însă în lipsa independenței interioare. Deci atunci când simțim că suntem foarte dependenți de tot felul de factori externi, respectul există doar împreună cu libertatea, cu această libertate interioară. Pentru că atunci când simți nevoia aproape obsesivă de a-l controla pe celălalt, de a domina, de a exploata continuu, de a găsi greșeli și erori în comportamentul celuilalt, ajungem la punctul în care respectul este puternic zgâlțit și uneori ajunge să nu mai fie prezent deloc, făcând ca iubirea să rămână doar o iluzie. Fie rămâne doar atașamentul, fie nevoia de putere sau orice altceva, însă nu putem vorbi de această relație în iubire care crește, care îi hrănește pe amândoi sau pe cei implicați în acest proces și care are întotdeauna un rol pozitiv și transformator. Ajungem și la cea de-a cincea componentă care este implicată în această trăire a iubirii, și anume cunoașterea. Am putea spune că iubirea ține de inimă și cunoașterea ține de creier. Nu este însă deloc așa, pentru că nu poți respecta, nu poți avea grijă, nu poți să fii responsabil fără să cunoști cealaltă persoană. Chiar dacă se spune uneori că dragostea e oarbă, iubirea nu este. Iubirea presupune să îl cunoști pe celălalt chiar tot mai bine, atât cu părțile bune cât și cu părțile mai puțin bune, să-l cunoști așa cum este. Există multe forme de cunoaștere, evident, însă această cunoaștere care provine din iubire presupune să avem capacitatea de a ne pune în locul celuilalt, de a căuta să înțelegem lumea așa cum o vede celălalt, de a ne poziționa în perspectiva lui, astfel încât să înțelegem mai mult decât el spune la un moment dat, sau mai mult decât reacțiile pe care le are la suprafață, să putem să vedem puțin și în spatele cortinei pe care fiecare dintre noi o avem la un moment dat. Putem înțelege, de exemplu, că o supărare de moment sau o reacție puternică a celuilalt nu este expresia unor probleme personale legate de noi, ci este vorba de expresia unor anxietăți, a propriilor neliniști sau ceva mai profund care o frământă pe cealaltă persoană. În lipsa cunoașterii adecvate, rămânând doar la suprafață, aceste lucruri vor crea aproape permanent conflicte și diferențe și nu vom putea să progresăm în creșterea acestei iubiri.
Sper că aceste câteva mici idei v-au oferit poate niște puncte de început sau v-au creat noi întrebări sau niște mici insight-uri de la care să puteți să vă gândiți la un pas următor în îmbunătățirea propriei relații sau în felul în care cultivăm fiecare dintre noi această abilitate de a iubi, această capacitate de a iubi. Și ca ultimă idee, aș mai spune faptul că iubirea apare de fapt din această nevoie profundă a fiecăruia dintre noi de comuniune, de a depăși sentimentul de separare și de a trăi acest sentiment de contopire, de fuziune, care aduce cunoaștere, siguranță, fericire, progres interior, creștere lăuntrică, sufletească, spirituală, umană, în toate planurile.